Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în starea de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi tot în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Acum, Elena, la Da, 3 te conectezi cu toată informarea legată de provocările și tendințele negative persistente în societatea românească. 1, 2, 3. de era Gregorul. Era Gregorul. Nu am vrut să-ți spun din start. Așa. Gregorul era. În ce spațiu atemporal al sufletului românesc îți sunt îndreptate acum privirile și percepțiile? Acum deja sunt mai sus, într-un spațiu, aș zice, 4D, poate și mai sus. Dar aici nu mai ține de spațiu românesc. Ține de spațiu spiritual, energetic și vibrație înaltă. În acest, Dacă spațiu de în acum. acest spațiu ne este incomod de a percepe Mm, problemele. Da, da, aici sunt liniile astea pozitive viitoare, liniile care le construiesc ființele Mhm, mhm. Conștiente. conștiente și împreună cu mama Terra și cu sursa. Aici e deja altă energie, lumină, informație și este spațiu din universul ăsta care este, îl construiesc liber. Elena, oricum, pentru a cunoaște tendințele, provocările, mergem la acel nivel unde le putem studia pentru a le găsi soluțiile și le conștientiza. La 3. 1, 2, 3. Un pic mai... Am ajuns în fața norului, ăsta e mai Mhm. nor. Elena, ce vechi model de supraviețuire repetă acum generațiile fără să îl mai recunoască? Sau să spunem, calcă pe aceeași greblă. Sunt mai multe modele. Sunt trei tipare. Tiparul religios vechi, frica. Adică frica, cum îi zice, nu e frica, e asta de, știi, de iad, când te, Mhm. te duce De neființă, da? de nefi, de vinovăție. Adică dacă nu faci bine, dacă nu ești bun, dacă nu ești...
faci sentimentul de vinovăție, uh, de, de a nu respecta regulile, că ești învinovățit. Deci legea așa zis karmei, de aici este legea asta uh, creștină a reptilelor vechi. Creștinismul ăsta cum îi zice, că sunt într-un spațiu mare și n-am cuvintele la îndemână, îl văd. Uh, să Ce să fii umil, cum se zice, umilit? umilința. Da, umilința aia de a fi cu capul plecat, de a fi să fie sclavul perfect prin legile cristice astea de umilință, pedepsele cristice, cele 10 porunci mi-apar Mhm. în față. Uh, Sunt, mai merg pe, uh, sunt legile astea vechi, care sunt, așa zis, eu văd aici Atlantida. Mm, O, din, să le traduc, că e vorba de știință aici, de o cale spiritual-științifică. O văd în zona asta din Carpați, mai sus. Aș pune în zonele astea unde este lângă lacul Sfântana, zonele astea. E o energie, dar se întinde pe toată, e ca un focar de energie din interior, că sunt de fapt din interior e propagată și e ca o civilizație. Așa, și mai este o a treia tot timpul a războinicilor, a, nu a războinicilor, a răzbunătorilor, a dinte pentru dinte. Asta este sunt legile vechi. Haiducești? Da, și haiducești, dar astea sunt separate, fac parte din ca o asta mică, ca un egregor mic, ca un sistem mic, care sunt mai multe, că alea sunt cum sunt, zice aici, nu vin cuvintele, sunt departe. Uh, Triburile. Deci, cum sunt, aici sunt haiducii, legile astea Mhm. haiducești, mai sunt câteva prin munți, prin zonele, sau mai sunt găști din astea, și prin orașe și se formează așa ca și egregoare, dar e vorba sunt de legile astea draconiene, dinte pentru dinte. Legile astea mai mari ale războiului și cele care sunt înscrise în Biblie. Deci astea sunt programe instalate puternic și sunt inserate foarte mult, formează noduri mari și negre în egregorul ăsta mare.
Care este prima amintire a fricii de autoritate pe care o simți în memoria noastră colectivă? Memoriile nu sunt de aici. În memoriile colective um, de autorități care uh, sunt venite. Sunt venite. Sunt venite, nu sunt de aici. Cei care sunt, le-au format aici, ei au venit în legătură cu entitățile, au conlucrat cu entitățile și după aia au fost prinse și s-au format aici. Asta este Au prima prins mea. rădăcină. Da, au prins rădăcina aici. Cei mai mulți sunt veniți din colonii, aduși din sisteme sparte, din lumi distruse, din tot felul de sisteme. Sau inclusiv dintre ei lor care nu și-au ascultat legile și ca și cum i-au adus așa zis, în închisori pe alte planete. Nu, nu sunt aici. Dar când vorbim de egregorul de aici, al României, că este vorba de egregor, să știi că egregorul daci e diferit față de egregorul de acum. Sunt două egregorul Dacii, așa zis vechii Dacii, care are Dac. legătură. Dac, așa Dacii, Dac. Nu Dac, nu vine Dac, mi arată Bine. omul. Dacie e o civilizație. Este și acum, este legată de civilizația care este în norul ăla de dincolo de Orient, unde îl tot văd. Este o energie care se încarcă, se descarcă, e informație care curge. Mai sunt suflete aici și este energia nouă care ține de dracul reptilien și de sistemele astea mai noi care s-au tot format. Și energia asta a pleiadianilor, am zis, cu științifică, creatoare, uh, care modelează într-o formă mai, așa zicem noi, creativ umană, ca un matrix frumos. Frica de autoritate ea este moștenită de la daci? Nu, este venită. Este venită. Nu, dacii nu țineau frici de... Nu, este venită. Că este venită când au venit reptilienii, draco-reptilieni, când sunt draco-reptilienii, că i-au produs. Atunci când i-au cucerit, au venit peste ei, ei n-aveau fricile astea. Ei au forță, văd o forță interioară de a duce totul până la capăt. Au conștiința asta că corpul este doar un corp până să mergi până la capăt. Uh, n-au ca și inoculată ca și în creștinism și frica de moarte pentru că spațiu, de ce este diferența asta? Mă uit un pic la diferența, fiindcă ei ca suflete, ei se duc într-un spațiul ăla, se retrag în spațiul ăla dincolo și e o civilizație foarte avansată, pe când sufletele astea care sunt sub creștinism, draco-reptilien și ăștia regresive puternic, se duc în minus și pe nave, în minus, sunt sisteme de astea grele. Și atunci aici este inoculată frica. Frica de autoritate este Da. indusă odată cu introducerea creștinismului? Nu este um, este adu, cum să explic, ea era dinainte și este
continuată, cum se zice, Mhm, mhm. continuată din astea vechi, din pedepsele vechi care prindeau sufletele, tipurile de pedepse care se produceau, care produceau închisori, astea traumatisme, cum le zice, schingiuiri Mhm, mhm. și toate, și este perpetuată, Perpetuată. perpetuată. Unde în trecutul nostru s-a născut sentimentul că străinul este un pericol? De la daci, când au venit dracul reptilieni. Și s-au produs, când au venit, când s-au produs tot felul, fiecare a venit cu entitățile lor, când s-au produs migrațiile pe Terra. Acum văd, special s-au făcut migrațiile astea de care se vorbește în istorie, fiindcă au vrut să mixeze toată populația Terei, de asta s-a produs migrația. Terei să se mixeze și, bineînțeles, care au fost populațiile băștinașe, cele care au venit le-au acaparat, le-au schimbat, le-au distrus, le-au furat tot felul avuțiile, le-au luat femeile, le-au omorât copiii, deci erau agresive tare. Așa, și o văd și mai veche. Mm, Văd în două etape, văd etapa asta, care e pe teritoriul României, de când cu migrațiile, și veche din univers, când rasele astea care sunt cotropitoare vin pătrund în planete, intră în sisteme și distrug totul și sărăcesc și implementează un sistem acaparator. Ce lecție nespusă despre încredere a fost transmisă de la părinți la copii de-a lungul veacurilor? Aici este intuiția. Să-ți Deci, mă, asculți inima da, și nu mintea. este intuiția, ceea ce simți, ceea ce percepi, ceea ce este dincolo de programele, sistemele lor. Frici Mintea și, te poate minți, nu? da, deci să folosim sistemele cu care am venit din creația originală. Și alea sunt intuiția, clarvederea, toate astea. Dar chiar dacă nu le ai, mergi în interiorul tău și atunci profund, cu toată încrederea, și atunci știi ce ai de făcut. Care este rana cea mai adâncă, ce încă sângerează și ne separă unul de altul? Agresivitatea critică. De ce are altul și nu? Programele entităților încă nu sunt puternic implementate în minte și nu mergem în interiorul nostru să creăm împreună. În loc să mergem în Critica ne inimă, rănește. da, critica, sistemele astea toate. Totul rănește. Aici vedeam o chestie, în loc să mărim cu creația asta din lumină, să spargem norul ăsta negru, care pun în el critic, pun agresivitate, pun impulsivitate, pun vicii,
ură, gelozie, uh, Invidie. invidie, se mărește tot mai mult. Și să știi că astea le încarcă toți, nu numai sufletele, inclusiv carcasele, clonele și ce sunt entitățile. Pe când norul ăsta de creativitate le încarcă numai ființele. Dar, cum să spun, o energie de încărcată de ființele complete, o vibrație înaltă, este comparație cu o energie grea. Asta este mult mai ușoară și mare. Deci este mare și colorată și are o vibrație foarte... Când intri în ea, te simți foarte bine. Ai o încredere, iubire, simți stare de fericire, pe când acolo este mult mai mică. Dacă ai intrat în ea, îți zici că ai înghițit un pietroi. Ți-a intrat un pietroi în stomac, afară. Deci e diferită și asta e creată de bila asta neagră. Bila asta neagră este creată de mulți ca un egregor. Pe când aici este o energie creată de o singură ființă, fiindcă este creatoare. Asta este creată cu mintea, asta este creată cu energie creatoare. Și de aia și văd bilele diferite. Uh, Asta neagră nu poate intra aici, dar pe când sfera asta mare poate să pătrundă ușor, ușor, să dizolve, să dizolve toată energia asta neagră prin, prin gânduri, acțiuni pozitive, conștientizări, detașări, să fii observator, să fii conștient, să vezi lucrurile cum sunt. Deci, exact când te uiți, poziția de observator, vezi exact cum sunt lucrurile, cum este războiul, ce greșeală are ăla, ce greșeală. Cum vezi ca pe o tablă de șave, exact, și ideile și ce au pus în practică și astea. Și atunci nu te mai implici nici aia, nici în tabăra, se zice, uh, neagră, nici în tabăra albă, pe tabla de șah. Îți faci o părere proprie și energia aia nu încarci cu nimic energia asta. Efectiv, și la un moment dat, nefiind de energie a creației, ea într-un final se termină. Și îți retrage energia și creezi altă, un univers frumos, o altă linie, o altă uh, potențial de experimentare care are vibrații mult mai înalte. Da. Ce talent național adormit așteaptă să fie trezit din somnul lui? Noi avem valențe multiple ca ființe. Ce vrei să trezești? În primul rând trebuie să devenim conștienți, să fim conștienți de noi și atunci să facem în deplină conștiință ceea ce simțim că
Vrem să experimentăm în, în viața care ai ales să vii și să încarci tot timpul în energia pozitivă și în vibrație, în rezonanță cu ce ai venit aici, că nu ai creat tu totul. Tu îți creezi linia ta și în rezonanță cu Terra, în rezonanță cu ce energiile de aici, da, energiile pozitive. Eu vorbesc de apă, aer, tot ce este vânturi, ele sunt niște energii care sunt ale creației care merg, deci traversează toată creația. Ele așa se numesc, dar sunt niște energii. Și dacă devenim în totalitate conștienți, ne trezim fiecare, facem în rezonanță cu Mama Terra, cu Universul, cu Soarele adevărat care este, ne creăm o lume așa cum visează toate ființele să fie. Avem în noi asta. Da, Talent. da. Cum se manifestă în corpurile noastre? Energia lasă că merge și așa. Letargie. E ca un stai letargie, rămâi pe o linie, știi, o linie, eu zic linie moartă. De ce? Împiedicat. Deci, știi de ce zic linie moartă? Că același lucru îl faci la nesfârșit, la că merge și așa. Și de la început, de zeci de mii de ani, de cât continui, când ajungi aici în prezent, tot așa ești. Cine ne-a indus? Cine? Entitățile regresive, asta se știe, că lor le trebuie energia asta a letargiei, că se hrănesc, stau cu burta în sus. Văd un de la draconiar de tip gargui care stă cu burta în sus și are burta mare. Asta văd. Deci e hrană pentru cineva. Este izvorul de energie pentru cineva. Da, da, da. Asta am văzut. Stă ca și cum... Dar nu stă la soare, că stă în semi-întuneric, așa, cum e apusul. Cum e când se întunecă către apus. Stă și să... Apusul pentru ei ca răsăritul pentru noi, nu? Da, da, da. Și s-a încărcat bine și stă cu burta umflată, grasă, în sus. Să Unde în, digere. Mhm. Da. Unde în câmpul energetic al societății se află blocajul care ne împiedică să colaborăm unii cu alții? Mental, în minte, în tera, în structurile matrixului. Toate. E ca o plasă totală. Și atunci oamenii și îndreaptă atenția în afară și nu merg în interiorul lor ca să dizolve. Nu merg în esența lor să dizolve toate astea. Cum ar putea fiecare din noi să excludă această plasă? În primul rând mergi în interiorul tău, acolo ai tot când ai plecat din creație. Mergi în cobor cu mintea în inimă, fără niciun gând.
cei care nu știu, cei care știu sunt conștienți că sunt suflet, spirit, conștiință, au matrici originale, au coduri originale. Astea sunt o fază mai avansată, dar pentru cei care sunt prima dată merg în interiorul lor conștient. Coboară mintea, de la minte merge în inimă și asculți o muzică frumoasă care îți liniștește mintea și începi să fii cu tine. care face Mm. puntea dintre minte și Și inimă, nu? da, și dacă nu pot, dacă fizic, dacă stai și ascult muzica și nu se liniștește mintea, ca să se liniștește mintea, dansezi, adică îți miști corpul pe muzica care te liniștește, îți liniștește mintea și cu centrat întotdeauna în interior. Să se mărească, să se spargă acolo, după aia, în momentul când se sparg niște, văd ca niște ziduri energetice se sparg. Blocaje. Da, da. Dar eu le văd în imagine ca niște ziduri energetice, sunt blocaje, așa se numesc, dar sunt ca niște ziduri energetice care închid, separă, separă ceea ce avem noi, cu ce am venit din creația originală, de corpul fizic. Deci o fac mult mai mică când ea trebuie să fie pionul principal. Și asta este unul dintre cele mai simple, uh, așa, Proceduri de a... da, da, cam cu asta se începe așa simple, fiindcă nu se pot face proceduri mai complicate ca implică deci în momentul când spui ceva, ordonezi mintea. Asta e al doilea proces, în momentul când uh, vizualizezi, este al doilea proces, adică îl aduci în fizicitate și în momentul când spui că așa este, deja l-ai implementat. De asta sunt mai multe procese. Asta este primul proces, ascultând muzică, plecând cu mintea din inimă. Dacă vezi că nu se potolesc gândurile, începi pe ritmul muzicii care te liniștește, să dansezi. Asta este primul. Ce De la asta să voci? înceapă. Mhm. Da. Ce voci interioare ne șoptesc că nu suntem destul de buni ca națiune? E implementat. Este implementat. Implementat în programul, sistemul programului egregor și sistemul programului mental. Adică este o parte din mental care este implementată. De când a fost, fiindcă nu mai, aici nu mai este ADN-ul dacilor profund, sunt un ADN mixat, care a rămas Procesat. procesat și care ce a rămas aici a fost tot timpul cotropit. Cotropit și ținut sub, dacă o populație o ții 100, o 2, 3 ani, cotropită și subjugată, deja programul implementat, mai răzvrătiții și sufletele care încep să trezească. uh, Aici trezirea se face altfel, nu se face prin război, se face prin conștientizare. E ca și cum iese în liniște. Război interior. Nu ca o liniște. Deci începe să vadă. Când începe să vadă, prima reacție știe ca un război. Adică când vede păcălele prima fază. Eu mă recunosc pe mine, am fost războinică, dar văd pe ansamblu, e ca o înțelegere și își caută linii
linii de ieșire din programele astea. Dar nu război, nici să războiască, să ducă să îi dea în cap ăluia de ce face așa, sau să ducă la guvern să cu, știi, cu bâtele să le dea în cap. Caută ca o linie spirituală să iese, să plece, că e conștient că nu războiul creează mai multă agresivitate. Asta este procesul care este aici. Și sunt multe care așa s-au ridicat și se ridică multe suflete, multe ființe. Cum ne putem spiritul dacilor din noi să ne reactivăm? Nu avem spiritul dacilor. Spiritul dacilor sunt foarte puțini. Ei pleacă acolo. Am trăit în civilizație, acolo este ca o civilizație care se reîntoarce. Noi, eu, acum vorbesc eu și cu tine, noi avem altă linie, chiar dacă am trăit acolo. Noi am mers la matricea originală. Începem e o altă linie. Ajungi în sursă, vorbesc de mine, vorbesc vindecarea totală și merg ca și creator al universului meu. Eu aici am schimbat totul. Cei care au rămas pe linia dacilor și se simt, sunt, dar ei au legătură cu civilizația de acolo și ce au rămas aici. Mentalul au construit că vor să revină aici, dar știu foarte bine, în același timp, se vor retrage acolo toți. Personal îl văd și pe Daniel Roxin tot acolo se duce. Și mai sunt câțiva care sunt. Și văd asta statuia ascultată în a lui Decebal. A ascultat-o tocmai pentru ca o amintire. El își termină ciclul ei și-au terminat ciclul aici. Civilizația lor și-au construit-o acolo. Cu totul. Când au fost când n-au mai putut să mai facă, când au invadat draconienii și dracorinienii și reptilienii și când au invadat aici. Și nici ăștia Agartha și e, nu, și civilizația și Agartha, dar mai sunt ăștia care au fost Lemuria și aici unde a spart cristalul. Am zis-o înainte. Nu, Hiperborea? nu Hiperborea, și Hiperborea. Ele mai sunt, dar ele să-și retrag. Deci nu rămân aici, deja încep să-și retragă. Atlantida. Uh, își retrag. Deja ușor, ușor, sunt tot mai puțin în alte colțuri de universuri. Atlantida și au plecat mult mai departe. Atlantida și văd că Hiperborea deja s-a retras către 11-12. Deci nu mai e aici. Atlantida și Lemuria sunt de civilizațiile pleiadiene și astea și asta este, cum s-ar zice, constelația asta, zona asta,
care ține de echilibru și ei rămân aici, dar nu ca civilizație, îi văd ca puncte de control ca să nu distrugă draconienii și reptilienii, să nu și Zeta și astea regresive, agresive tare, să, să nu mai distrugă planete și să le spargă. Că nebunia lor pot să spargă și să distrugă. Care este Da. simbolul sau imaginea care reprezintă relația noastră tensionată cu statul? Păi, statul sunt la vârf numai draconie, reptilien, zeta și tot felul de entități și puse în corpuri umane și sufletele și prinse și folosite și omenirea, care sunt suflete, sunt subjugate, sunt îi le obligă să intre în sistemul lor să le dea energie, că ei n-au energie. De aia formează sisteme, constructe și tot felul de... Și atunci sufletele văd toate lucrurile astea și e relația conflictuală. Și este tot mai mult fiindcă se închide robinetul către ele și ele Mhm. atunci sunt ca, le văd că sunt cam obligate. Nu prea mai au timp așa mult. Cam obligate să plece. Că Ce tu desfaci. simbol ar reprezenta aceste relații? Ce simbol Mhm. reprezintă relațiile? Da. Nu înțeleg întrebarea. Că vine Um, altceva. Că ele, dacă e care vorba de este simbolul sau imaginea care reprezintă relația noastră tensionată cu statul? Păi, în primul rând, asta am văzut, toate formele astea de simboluri care le-au pus ca energii să închidă energiile, simbolurile astea care le văd masonice, tot felul de... Astea mi-au intrat toate ca imagine pe o parte să închidă, să strângă matrixul și să formeze tot felul de... Că astea sunt și mașinării, simbolurile, că de fapt simbolurile sunt de fapt o structură și o mașinărie în spate. Sunt structuri, mașinării pe toate nivelele, finanțe, tehnologie, AI, uh, alimentație, tot. Și uh, prin astea conduc, formează programe și sunt legate sufletele să ducă, cum să zice, să ducă trenul ăsta. Mi-a venit căruță, să ducă trenul ăsta. Să, să-l împingă. Elena, ce emoție înghețată stă la baza lipsei noastre de implicare civică? Că dacă te implici civic, cu emoție, au grijă să ți-o moduleze, să intri la ei. Și atunci cea mai bună soluție a fost pentru ei să se detașeze, să nu construiască Mhm. nici ei, nici noi. Adică încă nu s-a găsit, soluția se știe, dar încă nu s-a găsit, cum se zice, canalul respectiv ca să pot să intrăm noi, să ne conducem noi. Că de fapt noi, de ce nu l-am găsit și nu-l folosim? Fiindcă noi vrem să plecăm.
Ființele din matric vor să plece și de aia nu muncesc atât de mult să mai, chiar dacă cunosc sistem, cunosc canalele respective prin care să construiască o civilizație. Când ajung la nivelul ăsta vor să plece în altă lume, devin deja creatori în lumi libere, au alte linii. De aia. Unde în viața de zi cu zi ne trădăm propriile valori, fără să ne dăm seama? Energia este grea și lucrând cu mintea în sistemul 3D și în sistemul civilizației care lucrăm cu mintea. Mintea nu percepe totul, că e mintea în fața sufletului. Cu mintea ne Ne, trădăm. da, cu mintea este primul. Este, este elementul uh, civilizației și elementul uh, cu care este folosit cel mai des aici. Și când ești, lucrezi numai cu ea, deja te trădezi. Când deja lucrezi și în rezonanță cu totul, atunci, în momentul ăsta, ești conștient când lucrezi cu toată ființa ta, uh, găsești îți dai seama că găsești o cale de rezolvare și nu te mai trădezi, nu-ți mai mânci energie și nu-ți lași canale deschise ca să ți se mănânce energie, să fii vampirizat de către cineva. Că așa dacă lucrezi cu mintea, mintea are o idee care este propice sau nu este propice pentru sistemul sau problema care te-ai dus să o rezolvi și atunci s-a deschis exact prin nivelul ăla. Și atunci îți mâncă energie. Ce Și vechi? emoția. Mhm, Și mhm. atunci se creează și prin emoții, că atunci prin asta se creează și emoția. Și prin emoție. Și emoție este generatoare ne trădează mințea, dar este generatoare și transfer De energie. energie, da. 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 Ce vechi mecanism de apărare ne împiedică să primim cu adevărat critica constructivă? Am fost la bază luptători. Am fost creat să ne luptăm unii cu alții, să supraviețuim, să, într-o formă sau alta, să ne ducem existența la capăt, că a fost foarte grea. Și atunci ne-am construit un tipar de supraviețuire și de protecție, uh, să-l putem duce la capăt. Și atunci mintea s-a rigidizat și când nu se mai deschide, e implementat programul lor, e ca o ușă închisă și nu percep că ceea ce celălalt cu bune intenții și critica constructivă nu mai percepe ca o critică constructivă. Dar cum ne protejează părerile de rău Nu ne și ce protejează. costau această protecție? Nu ne protejează, ne, ne consumă energia. Și, în primul rând, părerile de rău, de, direct din inimă pleacă energia, se deschide zona inimii și plexului solar. Deci părerile de rău mănâncă energia vitală, îmbolnăvește inima. Părerile de rău sunt bolile de inimă, deci energia din zona inimii, chiar de la nivelul sufletului. De copertezi toată zona asta.
golul ei imers și să mănâncă foarte multă energie. Stai cu capul plecat și părerea de rău e vinovăția. Că n-ai putut face aia, că n-ai putut face aia, dar de fapt asta ți s-a indus să faci. Ce mesaj ar vrea să transmită generații trecute, generațiilor de azi, dacă ar avea o voce? Hm. Mesajele trecute nu sunt inconștiente, nu sunt conștiente, atât de conștiente. Alea sunt mesaje luptătoare, sunt mesaje de luptă, sunt mesaje de... Eventual să intru în societățile care au fost înalt, vibrațional, spirituale pe locurile respective, pe locurile, partea asta de, să intru în partea de Agartha, să intru în partea asta în colțul de Hiperborea și de Atlantida. Și mai este o civilizație cu vibrație înaltă, Agatârși, care au fost astea și o parte din Daci. Să vedem ce concretizează ca mesaj. Libertatea. Să fiți liberi în conștiință, în spirit, în suflet, În manifestare. în manifestare, să fiți buni. Asta spune Hiperborenii, să fiți buni. Dar bunătatea aia care înțelege, nu prost, adică să fii folosit. Hiperborenii sunt o civilizație cu oameni foarte mari și blânzi. Dar bunătatea care să nu poată fi folosită. Nu o putem înțelege. Spun că în nivelul care e acum bunătatea care o aveți voi, totdeauna va fi Este, folosită. este de înaltă materie. Da, de altă vibrație, de vibrație înaltă. Nu poți folosi, dacă o lași așa, ori ești folosit și cobori. Atlantida. Să nu cedați ideile voastre, să nu le predați. Mai bine nu le folosiți. Să nu le trădați încă. Da, nu, să nu le predați, fiindcă ei au fost distruși. Văd imaginea cristalului, văd imaginea tehnologiei. Mai bine, chiar dacă le aveți ca idei și să le puteți folosi, mai bine nu le folosiți. Adică am făcut o punte să vadă ce e acum și ce a fost. Și face mai bine nu le folosiți. Aveți timp să le folosiți. Mai bine vă duceți în universurile libere și le folosiți. Agatârși sunt o civilizație care au o rezonanță cu Pământul. O civilizație care au trăit în rezonanță cu... Știi ce sunt agatări și sunt bucățile de suflete care s-au manifestat ale terei. Și ce zic, trăiți în rezonanță cu Terra, cu viața din ea, cu ea.
Vai, ce frumos e. Și să arată imagini cu plante, cu copaci, cu case în rezonanță, cu foarte frumos. O simbioză profundă. Și mai e colțul din Moldova, care e Tartaria și face să nu mă lăsați supuși. Asta spune cum a fost distrusă Tartaria forțat. Să nu vă lăsați, să nu vă supuneți nimeni și nimic. Știi cum a fost atacată sistematic și forțată, adică nici n-a fost anunțată. Știi cum ar cade un asteroid peste tine. Adică să nu vă lăsați și dacă sunteți distruși, nu rămâneți nici în energia și nici în vibrația și nici în supunerea lor. Da, foarte frumos. La celelalte nu. Nu mă duc să iau că sunt draconieni, sunt reptilieni, sunt zeta, sunt mantidele, smechere, au așa o ce șmecherie sunt mei. E ca o ascultare să fiți, ce zice Mantida, să fiți ascultat. Ascultarea e una dintre cele mai frumoase, cele mai frumoase. Adică Să, să fii ascult, să să fii aveți ascult, urechile mari, da? da, să fii ascultător și să te supui să tot ce ți se spune să... Asta e mesajul subtil. Mhm, mhm. Nu e ca cum părinte să asculți, să înveți și să devii după aia liber. Nu, să fii ascultător ce spun Da. ele și să execuți. Ce simte cel mai avansat suflet chiar acum despre speranța în viitorul țării? Nu, e o sferă mare. Deja nu e total altceva. Cel mai evoluat suflet deja e o sferă foarte mare deasupra României și o altă lume. Deci e ca total o altă lume, un echilibru total. Deci e separat e separat de ce simțim, ce percepem și ce credem noi. E ceea ce visăm noi cum ar trebui să fie. Mhm. Lumea asta, sufletele care au imaginea lumii aia, au lumii aia perfecte și e separat. Dar zice că așa va fi. Dar el pleacă deja. Nu știu, nu înțeleg de ce stă. Nici nu pleacă, nici nu stă. Știi ce face? Acum înțeleg că e separat și de... Nu Poate mai... are mesaje pentru... Nu, e... Știi de ce stă? Că nu e atins nici de sârmele astea, gridurile astea care țin electric, energetic și nici de Terra, ca o energie, ca de echilibru. Uh, Pur și simplu e manifestarea lui. Cine vrea să și suflete care sunt mai necăjite, mai karme, efectiv, când ajung vibrația de 12, că e vibrație de 12, pusă Mhm. în spațiul ăsta, efectiv, și nu sunt conștiente să ajungă în sursă, ajung aici. Vin, se încarcă. O călăuză? Da, ca o călăuză, a zice, da. E ca un sistem întreg, fiindcă e o suflet și nu mai poate fi nici atacat, nici are o conștiință totală. De a și stă așa.
suspendat, e ca o lume formată. Dar vezi, dar nu se vede. Nu se vede fiindcă e de 12. Nu le... Oricum, speranța în viitorul țării există. Mm, Eu nu zic viitorul țării, eu zic viitorul terei. Că eu nu Mhm, mă consider niciun neam, eu mă consider bucată din sursă, cu o mhm. matrice, deci, cu experiență, cu o lume care am experimentat-o și care am format-o. Deci sunt mult mai mult. Asta să conștientizăm că suntem mult, mult mai mult. Că aici trăim într-un sistem, pe o bucată de o planetă vie și că alții au pus denumiri și uh, tot felul de chei, că asta e sistemul masonilor, este treaba lor. Eu nu mă identific personal cu ei, eu mă identific cu altceva. Ceea ce sunt eu, cu tot ce este viu, tot ce este creație, tot ce este creator. Creator, cei care au capacitatea să creeze. Nu cu sistemele uh, care le-am văzut masonice, chei, metaversuri și nu. Am depășit sistemele astea. Ce Am, înțelep... Mhm, da, da. da. Ce înțelepciune ascunsă în inima unui țăran de acum un secol poate fi accesată acum? Da, atașamentul față de pământului și Dumnezeu. Și vreau să spun că nu este bucată din Terra, este un sclav adus la ce am ajuns eu acum. Deci sclavul bucății de pământ și sclavul animalului, că trebuie să aibă, și sclavul entității. Deci niciun caz sistemul ăsta rupe cât se poate de mult să se rupe legătura asta. Pe linia asta am intrat eu acum. Dar sunt și bucățile din Mama Terra care se manifestă, ele sunt specifice, sunt lumi frumoase, sunt peisaje, sunt locuri foarte frumoase, în rezonanță cu tot. Când te duci acolo, ai impresia că ești într-o altă lume. Vorbesc de timpul de acolo. Peisajele care erau, lumile, copaci, era vibrația originală. În asta da, dar în cealaltă nu. Da. Care este primul gând care trece prin mintea noastră colectivă când auzim cuvântul schimbare? Prin minte? Da, Păi prin minte schimbare sunt tot felul de schimbări, depinde de minți. Oh, vai, sunt oale ceea ce. Ah, depinde de minți. de media aritmetică Da, că sunt și a acestor minți. da, sunt minți malefice, sunt minți spirituale, sunt minți de vibrație înaltă, sunt minți sexuale. Sunt și fără de minți, nu? Da, wow, ce imagini de... E ticlumie ca cascadorii râsului, fiind observator, ca la cascadorii râsului, că sunt și sunt malefice, ouleu, sexuale și sunt aici cele spirituale care construiesc lumi frumoase, echilibrate. Dar când te uiți la estetici, e o...
Mă scuz că ceva de cascadorii râsului. Când vorbim de minți. Deci, la ce sunt legați? Sunt diferite. Da, da. Fiindcă sunt sub entitățile respective, generează o energie, generează o vibrație, construiesc o civilizație. De aia sunt, că de aia acum mi-a ieșit foarte mult astea sexuale și toate astea, că are legătură că, și mult în față, că au ieșit la suprafață astea Mm, cu dosarele Epstein. Epstein, Epstein. Epstein nu Ah, are. da, da, Oricum, ei sunt dispuși să audă cuvântul schimbare. da, dar nu le convine că li s-a descoperit metodele și toate astea. Le-au ieșit la suprafață și de aia. Deci era undeva ca o peliculă pusă și acolo nu se intra și se făcea orice. Pe când acum s-a deschis cortina și se vede tot. Și de aia, de multe ori, de cascadorii râsului. Bine, e și înfricoșător pentru mințile care nu sunt detașate și astea că se văd, sunt și crime asupra copiilor, asupra femeilor, de organe, o, se scot organele, se maltratează organe genitale, se folosesc femei în ritualuri. Deci sunt scene grele, dar eu fiind observator și m-am obișnuit cu ele, nu mă mai afectează, dar dacă le-ar vedea cineva, aoleu, Elena, da. poate fi transformată energia invidiei în admirație autentică și motivație. Când devii conștient de tine, când devii pozitiv, când activezi creatorul din tine, începi să admiri. Și atunci tu însăși devii creator. Admiri, te bucuri, să aprinde în tine flacăra aia care o ai tu de creator. Și în rezonanță cu asta începi să creezi și tu lângă creația și se completează frumusețea. Dar ce cuvânt simplu, uitat, ar putea restabili legătura de încredere între noi. Iubirea, energia creației originale, care suntem ființe, că restul oricum nu pot fi legate, că n-ai de ce să le legi, că nu e energia și nu este lumina din interior. Prin aia se leagă, că asta este vibrația iubirea este vibrația și energia care este însăși a sursei, care încep să vibreze sufletele, părțile noastre din interior, așa zis sinele, părțile subliminale, ca să înțeleagă toată lumea, în special sufletul. Asta e cea mai mare. E fericirea, sunt multe, dar prima este iubirea. După aia generează toate celelalte, bucuria, fericirea, expansiunea, uh, dansul, sunt împlinirea, dar prima dată este iubirea. Și iubirea, asta este, eu o văd ca o energie, care este vibrația, care este energia aia
încărcătoare care stimulează sufletele. Chiar bateria stimulează sufletul, este chiar o baterie generatoare, care aia pleacă din sursă și unește toate. Și în momentul când o pleacă o undă de asta, de iubire, cum vă zice, cree energie din asta la un suflet închis, asta începe, se trezește și începe să toarcă, cum s-ar zice, să genereze. Că a prins ideea și s-a încărcat. El a prins energia. Noi zicem idee, că ai primit o informație și atunci începi să te mobilizezi. Foarte frumos, cum se vede. Dar ce resursă naturală interioară, la fel de valoroasă ca orice bogăție din pământ, am neglijat-o. No. Credința în noi, puterea în noi, este una și am pierdut legătura și închizându-ne, lăsându-ne închiși în toate sistemul ăsta de Matrix, am pierdut legătura originală cu Mama Terra. Și însăși noi și ea suntem o resursă infinită de energie creatoare. Indiferent fiecare ce matrice are, ele se unesc într-o formă și creează ceva. Dar dacă Mama Terra are o matrice diferită, tu ai o matrice diferită și coduri diferite, în momentul când le unești, creezi ceva frumos. Transformi totul, că ea are totul, are ea prin matrice ei, a materializat multe minerale, metale, minerale, toate astea le-a materializat ca noi când venim, ca liber, vorbind pe energia liberă, nu vorbesc pe cealaltă că se știe, să creăm tot ce e mai frumos și tehnologie care mărește rezonanța și creația. Și asta se poate. Deci nu este. Avem totul la dispoziție, fără să nu distrugem nimic. Da, foarte frumos. Ce poveste nouă despre noi înșine suntem gata să începem să o scriem? În conștiința și vibrația înaltă ne-am rescris povestea. Să creem în libertate, să creăm în rezonanță cu ce este creație liberă și să nu subjugăm sau să forțăm alte energii, alte forme de energie, alte conștiințe, alte ființe, să le forțăm să facă ceea ce vrem noi. Aici spun povestea mea, dar mă uit la povestea ta, este asemănătoare. Adică la energia bulei creatoare. Și este o poveste frumoasă, care dărâmă ușor, ușor fiecare pătrățel din matrixul ăsta. Mare. Eu vorbesc de tot universul ăsta matrixat. Ce metaforă reprezintă cel mai bine sănătatea și echilibrul pe care îl căutăm?
Echilibru în toate, prin iubire, prin conștientizare, ceea ce suntem, prin vibrația echilibrului. Și vibrația este echilibru. Însă și echilibru. Și să fim noi în el și el în noi. Ar fi bine ca metaforă să folosim ca un munte sau o stâncă. Nu? Eu văd că e o duritate. E o creație dură pusă pe ceva care o văd pe Terra, care o implementez forțat. E ca un pietroi care îl pui pe umeri. Aia o faci în universul tău liber. Aici o faci în echilibru cu totul și în rezonanță. Sunt foarte multe forme creatoare. Un stejar. Un stejar, da, un pom. Dar tu nu ești un pom. Ești o formă liberă de creatoare, ești o sferă. Și tot ceea ce faci din sfera ta creatoare în locul respectiv, o faci în legătură cu stejarul. Că el are propria lui conștiință și spirit. Deci ești mai mult decât atât. O faci în rezonanță, așa zis, cu el și cu muntele care este al terei, că este făcută materie condensată, transformată în diferite pământuri și tot felul de metale pentru a lucra cu ele în rezonanță. Tu, să creezi din ele, că de ești așa de complex, dar în rezonanță cu ea, adică să ai vibrația, să dai formă unei creații care bucură totul, care creează bucurie în tot. Simți echilibru și în Terra și în ceea ce ai făcut tu, ai creat tu. S-a înțeles ceea ce am spus? Da. Elena, Da. care este primul pas mic și sigur către repunerea în drepturi a demnității personale a Încrederea. fiecărui Încrederea. în sine? Da. Încrederea în sine. Încrederea e primul. Că în momentul când spui încredere, nu te uiți în afară. În. Te, te uiți în interior. Că cuvântul, când spun cuvântul încredere, deja mă duce în zona Mhm, inimii, mhm. în sine, că de fapt este partea subliminală. O spun partea subliminală, că toți o știu de partea subliminală, dar asta are mai multe straturi care a plecat din sursă. Suflet, spirit, conștiință, matrice originală și coduri originale. Ce poartă interioară trebuie închisă definitiv și care deschisă cu încredere? Care e închisă, care partea interioară, partea către entități. Și partea către entități care este complexă, că sunt tipare mentale, emoții. Și astea se știe că sunt de vibrații toate. Deschid lumile vibrațiilor joase.
care țin legătura cu ele. Și le dai pe toate jos. Ușor, ușor le descifrezi, așa se zice, le depistezi și le scoți afară. Și să aduci și energia și legătura cu entitatea. Și ai mai zis unul. Și care trebuie deschisă cu încredere. Cu încredere? Mhm. Încrederea. Încrederea în sine. Și poarta iubirii. Vibrația, deschiderea către vibrațiile, către energiile, deci energia care curge din sursă, că și prin matrixuri, peste tot curge. Nu ne raportăm la undele, nu ne racordăm la undele matrixului, ne racordăm la energia din sursa creatoare. Că și ea la fel curge ca și cealaltă, ea e tot așa de liberă. Dar e o altă vibrație. E o altă vibrație și ne raportăm la ea și deschidem. Încrederea și iubirea. Dar iubirea nu înseamnă a fi prostă. Iubirea înseamnă iubirea și de sine. Când poți să spui nu cu încredere, când ceva te afectează pe tine. Asta nu înseamnă că este ură sau nebun comportament. Nu, e respectul față de tine. Când ție îți face rău, nu te simți bine și ești obligat să spui da sau nu. Ce lecții din natură ne poate învăța despre unitate și rezistență? Rezonanța, echilibru. Ai văzut natura? E în simbioză cu totul, cu timpul, căldură, lumină, frig, rece, pământ, toate. Și ai văzut pe metru pătrat trăiesc în rezonanță atâtea plante. Inclusiv crește și un copac. Și toate într-un echilibru, pe aceeași vibrație. E ca o fascinație. Îmi dai seama, mintea umană care s-a format au lucrat la ea s-a format atâta de acaparatoare, când vede pe un metru pătrat atâta plântuțe și un copăcel sau și o floare și o plantă și o gâză și atâtea lucruri, mm, mintea luminoasă îi se pare fascinant și mintea a, care vrea să acapareze totul, nu se poate. Nu se poate. Ori vrea să corecteze că ceva nu e în echilibru, ori zice, nu e în regulă. Nu se poate acorda la Da, da, frecvențe nucleare. da, da. Cum arată frica de a fi liberi? Și ce putem face să o eliberăm? Aici mi-a apărut, am o imagine cu un copil mic și o piscină în față. Piscina nu-i trece de gât. Este mai mare, dar nu e adâncă. Ești cu el de mână, dar nu poate să se arunce în apă, că e frică. Să noate liber. E propriul lui blocaj. Nu că n-ar putea. Cum îl putem ajuta? Efectiv, luându-l în brață, să-l punem în picioare, să atingă
pământul, adică pă- m, baza de jos a piscinei, să vadă că nu e adânc, îmi pui mâna pe burtică, îl susții și să dea din mâini și din picioare până devine liber și se bucură. Îi putem însufla că este mai mult decât un delfin care poate nota. Da, da, E poate o face stihie a orice. lui pe care o poate exploata. Mm. Nu o stihia așa dată la o parte că ea era negativă. I-a spus să-și o ardă. Un mediu, un mediu Uh, cunoscut pentru el. da, că ești tu care ești capabil, poți și poți face orice. Și în momentul când simte mâna, simte apa moale, simte că poate se mișca și nu se duce la fund să se nece, că e frica de moarte aici, frica de moarte, de suferință, de ce a trăit, uh, începe să dea din mâini și vede că plutește și că merge mai repede decât de multe ori pe Terra și că nu totul e moale și liber, începe să râdă. A început să râdă. A conștientizat că libertatea nu este moarte, libertatea este viață. Da. Și știi ce face în momentul când acum am învățat să nuate cu totul? E cum o vedem noi în documentarele astea. Începe să construiască în jurul lui plante. Notând, întinde mâna și să crește ca o plantă. Devine creator. Și noată printre ele și apare câte un pește mic. E ca și cum își creează o lume. Curge lumina prin ea, prin apă curge lumina. Sunt feriși din alea frumoase, deci, și cu pești mici, strălucitori, căluci și fluturi care stau pe apă. Hm. Și acum e liber, e o lume creată de el liberă. Da. Elena, mergi la 3 pe linia temporară a României în viitor la 5 generații. 1, 2, 3. Nu mai e România. Dar ce generații eu văd nu de 10 ani, ci generații de 100 ani. Nu mai e România. Ce Mai, povestesc e mult mai, e aceste mult mai, generații despre epoca noastră de tranziție? e o civilizație tehnologică. Dar să știi că nu e AI-ul ce vor să facă ăsta, ce vor să facă ăștia aici, acum AI-ul, cu acum, este o civilizație tehnologică. Tehnologică, ecologică, văd. Pe linia care am accesat-o, 500 de ani. Uh, ce povestesc, intru în dimensiunea a treia e diferită. Dimensiunea a patra e diferită. Așa cum suntem acum. Dar în plus ce este, povestesc și despre guvernele din umbră, despre entități, despre tot. Se știe tot. Sunt mai conștienți? Da,
Da, Ce culori noi apare în paleta sufletului acestui pământ, acestui meleag, care n-ar fi denumirea ei sau lui? nu știu, eu văd o refacere a vegetației, a pământului, o rezonanță cu... Bine, văd foarte multe șosele, dar nu văd așa distrugere. Ce... Persistă culoarea verde, Da, foarte mult culoarea verde. culori Foarte, da, foarte mult culoarea verde. Eu mă uit. roz, Nu roz, blu, nu. Uh, deci culoarea verde și foarte multe culori. Da, astea sunt păsări, fluturi. Deci sunt punctele astea mhm, care... Dar e o greutate care nu s-a ridicat. O simt, e o porțiune așa de 5 centimetri, ca o placă care nu s-a ridicat grea. E stratificată și asta urmează după asta să se ridice, să devină cu adevărat liberă. Că aici s-a mărit conștientizarea, s-a refăcut, cum să zice, stratul terei, s-a refăcut suprafața terei, nu s-a remodelat, a devenit civilizația, fauna, flora, uh, animalele, conștientizarea, vibrația s-a înălțat, dar s-a condensat la asta ăștia 5 centimetri vibrația negativă și e ca o placă sub culorile astea vibrante, cu flori, cu tot ce este, cu civilizație. Nu mai e cum e acum peste toată Terra, ca Matrix, e și un pic sus, dar mai puțin, e și un jos, în interiorul Terei nu mai e, la suprafață nu mai e. E sub verdele ăsta, sub floră și astea. Cred că să o descifrez ca informație, cred că a condensat-o aici toată Terra ca să o transforme prin floră, faună și civilizație și să o ardă. Că eu o văd în timp se sparge și pătrunde rădăcinile prin ea și ca și cum e mâncată. Energia asta grea. care este ultimul mesaj simplu și clar pe care trebuie să-l aducem înapoi în stare de veche pentru a fi sămânța schimbării? Libertatea. Libertatea în toate planurile. Libertate Fiți, de sine. fiți liberi Liber, da. în gândire Liber în conștiință, și în manifestare. în manifestare. Libertatea în conștiință, în vibrație înaltă, că poți să fii liber să dai și dai în cap celuilalt, dar nu despre asta vorbim. Elena, la 3 Da, suntem aici acum. 1, 2, 3. da, Formez la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informez această sferă cu toate rezultatele din această sesiune de investigare. 1, 2, 3.
și transmit această sferă care se lărgește peste tot teritoriul României. 1, 2, 3. Da. Acum, spunem, mai este acel nor gri. Pe nu mai sunt, eu sunt în timpul viitorului. Ne întoarce, ne-am întors aici și acum, nu? M-am întors aici acum, informația s-a dus. Dar Mhm. norul este. Timpul, Norul este acum. da. Am băgat prin ființele care sunt legate la Mhm. egregorul ăsta, s-a, și inclusiv noi am băgat în egregor informația asta și să schimbă. Deci e ca o schimbare să încep să se deschidă norul. Acum cei care au primit Uh, informația și au conștientizat pot prin intenție da, să îndrepte spre acest nor flu- fluxuri de energie pură pentru a descompune acest nor la 3. 1, 2, 3. Sunt da, așa. da, de peste tot de pe glob, văd că, Mhm. mai ales care au plecat din cauza norului ăstuia, n-au acceptat, bagă cel mai mult informație și din Mhm. și ușor, ușor cum să spun, să tope. Minimizează. Nu, norul rămâne la fel de mare. Culoarea aia neagră, în momentul când bagă în locul respectiv uh, o ființă umană, să dizolvă negrul ăla și Mhm. Mhm. să schimbă culoarea de văd și albastru, galben, Mhm. se schimbă culorile. Că egregorul rămâne al zonei Da. respective, dar se schimbă culoarea. Elena, acum la 3 merge în acel spațiu, acel loc, în viitor, unde ai mai fost. 1, 2, 3. Mai Da, vezi stratul cel întunecat. nu, nu. Suntem peste 500 de ani. Deci am lucrat în timpul ăsta. 5 generații, am zis la 100 de ani. Nu, nu. Bine. Este stratul care am vorbit de desubt, care l-a concretizat Mama Terra și prin plante, flori și astea, bagă rădăcină în ele și îl dizolvă, îl transformă, îl mănâncă. Elena, Da, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. da, Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și da, acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de venie, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate.
reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!